Că-i pula. Auzi, mâncăm pula, auzi. Băi, tu nu e că ai de ce până bagi pe băzeacă. Tu l-o lăg pe jurote, pula mea, că n-ai casă, n-ai masă aici. Băi, tu ai mă mânca mea, pula că ai avut noroc cu tata Chivu, mânca mea, pula, te-a luat Florina, făcut că e pula, că te-ai băgat de aici pula, bă. Bă, dacă mă aflezi, ba pula în gâciutie. Băi, dă-te pula mai trădă nevasele, că ba pula în gura ta. Uite-l cu tata Chivu, că dacă nici dracu nu mai e la uite-le. Cine e ăla dracu, bă, să-i? Ce, bă? Să știi, sunteți toți proști, uite. Zici să-ți ba pula în gură, cine faci proști? Dă-te pula mea, că-mi bea pula în gura ta cu filmatul. Băga mea și pula în bătrânețea ta, nu te pune direct pe TikTok. Telefonul. Pe TikTok să-mi ba pula în gură. Și pe tine și pe ghindarul ăsta prost, ia? Ha? Dar nu mai stând, dă-te pula mea, vai, ce cum mai stând pula mea să pună varta, dă-te, nu mai filma, mă, că ba pula în gura ta. A, bă, prost, uite-le, ce să știi și elete, cu mâna la pulă, ce te filmează. E, că prostul ești. Ei,